numele meu e Cristian. Acesta este Realme GT7, de curând a primit Android 16, așa că în cele ce urmează vă invit să rămâneți alături de mine pentru a vedea dacă sistemul de camere foto-video s-a îmbunătățit odată cu acest update. Așadar, aceasta este camera frontală, iar filmăm acum la o rezoluție de 4K în 60 de frame-uri pe secundă. Este 28 decembrie, este destul de frig afară și o zi destul de întunecată. Haideți să vă arăt cum arată și cerul. Mai este foarte puțin timp și o să vină și Revelionul. Bun, mie personal îmi place cum arată pe ecran, cred că arată foarte, foarte bine. La montaj voi vedea și dacă într-adevăr așa stau lucrurile. Haideți să vedeți și câteva selfie-uri și apoi o mostră din 1080p în 60 de frame-uri pe secundă. Tocmai ce ați văzut niște selfie-uri, ați văzut că există și un mod portret. Chiar iese foarte bine pozele în modul portret, sunt mulțumit de rezultate. Din punctul meu de vedere, camera s-a îmbunătățit toată cu acest update Android 16. Pe canalul meu există și un videoclip cu Realme GT7 pe vremea când era cu Android 15, filmat chiar în această zonă, dacă nu mă înșel, tot pe aici pe undeva. Bun, deci senzorul, cum spuneam, s-a îmbunătățit. Este un Sony IMX615, dacă nu mă înșel, care, după părerea mea, odată cu acest update s-a îmbunătățit considerabil. Deci, acum vedeți 1080p în 60 de frame-uri pe secundă, există și 30 de frame-uri pe secundă, chiar cu un mod steady activat. Nu o să vă mai arăt acum mostra, însă nu e foarte mare diferență. Bineînțeles că dacă facem așa la 60 e o treabă, la 30 e cu totul o altă treabă. Așadar, haideți să mergem mai departe la camerele de pe spate, care avem un Samsung J5 de 50 de megapixeli telefoto și un Sony IMX906 tot de 50 de megapixeli, care arată destul de bine și, bineînțeles, o cameră ultra-wide de doar 8 megapixeli, dar vom vedea în cele ce urmează. Haideți să-i dăm bătaie. Bun, am trecut la camerele de pe spate. Aceasta este camera ultra-wide. Este de 8 megapixeli. Sincer, nu știu de cine este fabricată. Haideți să vă arăt. Acolo este soarele. Deja este 1 ianuarie. Camera poate filma până la 1080p în 30 de frame-uri pe secundă. Adică este exact ceea ce vedeți voi acum. Nu este foarte strălucită, însă cu siguranță vă faceți treaba cu ea atunci când aveți nevoie. Ok. Am mers mai departe, aceasta este camera principală. Este un Sony IMX906 ce poate filma până la o rezoluție maximă de 8K în 30 de frame-uri pe secundă. Acum ce vedeți este 1080p în 30 de frame-uri. Pentru a putea face și un zoom între camere am setat această rezoluție. Haideți să vă arăt. Acum este camera principală. O să trecem pe ultra-wide. Acum este camera ultra-wide la un unghi de 0.6x. Am trecut pe camera principală, s-a simțit pe ecran cu siguranță. Iar acum pe camera telefoto. Haideți să mărim zoom-ul. Deci acum este camera telefoto. Rezoluția, zoom-ul maxim pe care îl poate realiza este 18x. Haideți să-l și vi-l arăt. Acum este 18x. Haideți să dăm înapoi ca să vedeți. 5x. Camera principală de la 2x. Și de la 1x a intrat camera ultra-wide, adică 0.6x, exact acum.
Deci acum este ultra-wide-ul. Haideți să dăm înapoi pe camera principală. Ok, facem câțiva pași. Mă scuzați, am coborât o bordură și nu am fost atent. Bun, se descurcă destul de bine. Haideți să vă arăt și o mostră scurtă din 1080 pe 60 de frame-uri pe secundă. Arată mult mai bine pe ecran, frame-urile fiind mai bune și stabilizarea pare mai bună. Nu putem schimba la 1080 pe 60 pe camera ultra-wide, ci doar pe cea telefoto. Soarele bate fix în fața mea și mi se pare că arată destul de bine pe ecran totuși. Haideți să vă arăt și un zoom rapid la 1080 pe 60. 2x, a intrat camera telefoto și mărim până la 18x, cât este maximul. Acum este maximul. Dăm înapoi. Camera principală 1x. Cum vă spuneam, nu merge schimbat pe ultra-wide. Îmi place foarte mult cum arată. Eu sincer observ o îmbunătățire față de Android 15 și nu cred că doar mi se pare, cred că chiar așa este. Haideți să mergem la 4K, după ce vedem câteva poze. La 60 de frame-uri pe secundă cu Dolby Vision activat, HDR activat. Este modul meu preferat de a filma. Însă, dacă vom activa HDR-ul cu Dolby Vision, vom avea un zoom de doar 4x. Haideți să vă arăt. 2x, a intrat camera telefoto. Iar acesta este zoomul maxim de 4x. Dacă nu activăm HDR-ul, vom avea la fel zoomul de 18x. Haideți să dăm înapoi pe camera principală. A intrat camera principală. Acesta este 1x, 24 de mm. La o rezoluție de 4K, 60 de frame-uri pe secundă. Haideți să vă arăt și un pic focusul. Foarte bine focalizează. Mi se pare că s-a îmbunătățit foarte mult camerele odată cu acest update. Dar haideți să alergăm un pic pentru stabilitate. Trebuie să știți că țin telefonul direct cu mâna. Nu am la mine niciun tripod și nici nimic altceva. Acesta este modul meu preferat de a filma. 4K în 60 de frame-uri de secundă. Nu doar cu acest telefon, ci cu toate telefoanele. Ok? S-a descurcat de minune.
Cum spuneam, camera principală permite o filmare până la 8K în 30 de frame-uri pe secundă. Deci este destul de generoasă. Acum vedeți 4K la 120 de frame-uri pe secundă. IMX906 este o cameră destul de populară. O întâlnim și pe telefoane noi, precum seria OnePlus 15, OnePlus Ace 6T și chiar Realme GT8 Pro, dacă nu mă înșel. Acum, GT8 sau GT8 Pro, nu vreau să spun o prostie. Stabilitatea nu e punctul forte, haideți să alergăm un pic. Da, se vede, destul de shaky pe ecran. Focalizează soarele foarte bine. Dacă aveți un gimbal și filmați cu rezoluția de 120 de frame-uri pe secundă la 4K, atunci este foarte bine. Dacă nu, sub nicio formă, nu recomand. Ok, haideți să vedem și 8K în 30 de frame-uri după câteva poze pe care le veți vedea, numai decât. Înainte de mostra 8K, haideți să vedem cum se descurcă un pic telefonul și pe timp de noapte. Și pentru că mulți dintre voi veți alege 4K la 60 de frame-uri pe secundă, aceasta este rezoluția pe care o vedeți și acum. Ok, mie personal îmi place și din nou cred că este îmbunătățită. Ok, haideți să trecem și la camera de pe spate. Pentru camera de pe spate am ales tot 4K la o rezoluție de 60 de frame-uri pe secundă. Pentru că sunt sigur că mulți dintre voi exact așa veți filma. Stabilitatea este foarte bună, din ce observ eu. Este cu HDR activat. Și avem un zoom de 4x. Haideți să-l și probăm. Ok, a intrat camera telefoto, ați văzut și voi. Să dăm până la 4x. Ok, acesta este zoomul de 4x al camerei telefoto Samsung GN5. La stabilitate stă destul de prost, după cum vedeți, în timp ce merg, foarte neclar. A intrat din nou camera principală. Da, din păcate camera telefoto la stabilitate este foarte prost pe timp de noapte. Stabilitatea pare ok pe camera principală. Bun, haideți să vedeți și ultima mostră 8K. Acesta este ultimul test, este 8K în 30 de frame-uri pe secundă, adică maximum ce poate filma telefonul. Ar fi fost bine și un 60 de frame-uri, însă majoritatea telefonelor filmează până la 8K în 30. Cu siguranță voi veți vedea în 4K pe YouTube, pentru că veți vedea un upscale, nu up, ci down. Ok, am făcut niște tripte, haideți să vi le arăt. Este ok ca și stabilitate, având în vedere și rezoluția de 8K. Bun, părerea mea este că odată cu acest Android 16 camerele s-au îmbunătățit. Cel puțin la 4K
s-au îmbunătățit considerabil. Iar dacă mă întrebați pe mine, telefonul merită cumpărat în continuare, deși a apărut de ceva timp. Vi-l recomand cu toată încrederea. Bun, ne vedem la următorul review, la următoarea recenzie. Numai bine!